dacă nu faci nimic pentru el. Familia ta se va duce în rătăcire și multe familii văd cu ochi de carne și vedeți dumneavoastră cu ochi de carne că mulți oameni se risipesc. Se duc în stânga, se duc în dreapta. Oi vine doar să fac prezența, nu. Va veni într-o bună zi. Va veni într-o bună zi. Și cel ce va veni și nu va zăbovi. Va aduce o carte de aducere aminte. O carte în care îți va fi scris numele tău. Și cei care nu vor fi scriși în cartea vieții vă întreb. Unde va fi pentru locul acela? Unde va fi plânsul? Mai tare? Și scârțirea? Oai, ce greu m-a părea mie când va spune mie Călin. Îmi pare rău că copiii tăi, nevastă ta, uite unde sunt. Și atunci voi răspunde, ca orice om, Doamne, de acum că eu am vestit Evanghelia, nu-mi pare rău. Tu ai vestit Evanghelia, dar nu la cei tăi. Știi ce înseamnă la noi aceia noștri? Pentru că copiii noștri vedem că zi de zi se înrăițesc, să fac mai răi, să împotrivesc împotriva noastră, nu mai sunt ascultători, nu mai împlinesc lucrurile noastre, pentru că mulți deja ne iau că suntem noi duși. Ascultați-mă! Pun baza și accentuez lucrurile astea. Ne întoarcem la dragostea de întâi. Hai să ne întoarcem la dragostea de întâi. De ce? Ca să nu slăbim. Pentru că lanțul atunci când slăbește, se rupe și nu mai e aceeași valoare și aceeași putere. Dar în seara aceasta rog ca lanțurile Duhului Sfânt să fie strânse. Amin. Ce credem noi că Dumnezeu, adică Iisus, se duce în mijlocul, cum ar fi mijlocul acesta? În mijlocul acesta, să vă închipuiți, noi suntem aici și facem un cerc. Și în mijloc, acolo e un Fiu al lui Dumnezeu, care acolo le vorbește prin dovezi, arătându-le cât timp a fost cu ei.